Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii februarie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Capricorn. Să vedem despre ce este vorba. Încep cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spune energia în cărțile de oracol, în cele de tarot, dar și în talismane. Luna februarie a debutat în forță cu intrarea planetei Venus în Berbec, iar pentru voi a activat casa a patra. Aici vorbim despre spațiul locativ, despre trecut, despre părinți, rădăcini, despre tot ceea ce înseamnă proprietățile noastre sau relațiile cu familia. Venus este zeița frumuseții, cea care ne oferă indicii despre cum iubim, despre cum relaționăm, stima noastră de sine, dar și banii. Iar berbecul este un semn cardinal de foc care ne oferă indicii clare despre independență, autonomie, individualitate, dar și acțiune foarte multă. Venus în berbec este o energie foarte magnetică. În acest sens, pentru voi aduce foarte mult dinamism în casa voastră, foarte multă pasiune sau o atenție sporită asupra casei sau asupra proprietăților voastre, unde pot începe tot felul de negocieri sau de tranzacții. Vă puteți muta unii dintre voi împreună cu persoana iubită sau puteți trece la un alt nivel în contextul în care anterior relația oscilase sau poate nu era foarte stabilă. Venus în berbec mai poate aduce și bani sau să vă simțiți pe parcursul acestei luni foarte bine în spațiul în care locuiți. De asemenea, foarte important pe parcursul acestei luni este faptul că Jupiter și-a reluat mersul direct, iar pentru voi a activat casa sănătății, dar și rutina. Tot ceea ce are legătură cu animalele de companie, cu colegii de la locul de muncă, cu echilibrul dintre casă și locul de muncă, dar și cu mentorii. Cât a fost în retrogradare, Jupiter a produs foarte mult haos, întrucât el extinde tot ceea ce gemenii, ca arhetip, aduc în discuție. Asta înseamnă mentalitate, discuții, drumuri pe care le fac zi de zi sau tot ceea ce are legătură cu rutina mea, care posibil pentru voi în ultima perioadă să fi fost dată peste cap, să fi fost agitație, haos, lipsă de claritate sau de direcție. Apele se liniștesc puțin și în sfârșit vă puteți simți atât la nivel personal cât și la nivel medical de sănătate mai bine. S-ar putea să fi avut voi insomnii, dureri de cap sau să fi fost agitați, o agitație interioară, dar fără să știți exact ce anume vă deranja. Lucrurile vor ajunge să se liniștească puțin, ba mai mult decât atât, veți putea întâlni persoane care să vă ajute să implementați anumite lucruri sau persoane pe care să vă puteți baza, cel puțin în perioada ce urmează. Despre echilibrul nostru emoțional sau stabilitatea noastră emoțională se vor ocupa pe parcursul acestei luni, atât Marte cât și Saturn, când vor avea o întâlnire interesantă. Marte în Rac în casa 7, Saturn în Pești în casa a 3 și asta implică comunicare în relații sau când vine vorba despre clienți, parteneri de afaceri, prieteni buni. Pare că de acolo a fost puțin zguduită povestea vieții voastre în contextul în care v-a agitat ori relația cu partenerul de viață, ori la locul de muncă, cu colegii, să fi fost multă confuzie și multă neclaritate. Vom avea sprijin să ne liniștim și să aducem din nou armonia în viața noastră, precum era înainte. Avem, desigur, și o lună plină în Leu, care activează pentru voi casa a 8-a, acolo unde regăsim taxele, impozitele, datoriile, asigurările de tot felul, intimitatea, resursele împărțite cu ceilalți, dar și cele mai mari frici. Leul este semnul care strălucește, vorbește despre generozitate și exprimă voința proprie. O lună plină vine cu concluzii. În acest sens, în ceea ce privește banii celorlalți, unde s-ar putea să simțiți nevoia să schimbați ceva în rutina voastră, în consecință, activitatea profesională să se modifice puțin sau să luați niște hotărâri care implică clienții, la unii să renunțați sau să faceți alte contracte noi pentru stabilitate financiară. De asemenea, poate fi vorba despre voință de fier în achitarea unor datorii sau în implementarea unor proiecte pe care le aveți acum care vă aduc resurse financiare în plus. Mercur, planeta intelectului și a gândirii, intră în Pești, începând din această lună și activează zona comunicării. De asemenea, aici pe casa a 3-a vorbim și despre comunitate, vecini, despre tot ceea ce are legătură cu familia extinsă, despre cursuri pe care le putem începe sau drumurile pe distanțe scurte. Mercur în Pești este o energie foarte visătoare, foarte romantică,
mai înseamnă și dislexie, înseamnă și comunicare destul de confuză. În consecință, recomandarea pentru voi pe parcursul lunii februarie, până ce Mercur își va schimba semnul, este următoarea. Comunicați clar, foarte limpede ceea ce aveți de transmis sau să vă fie foarte clar ce cursuri vreți să începeți acum. De asemenea, pot apărea fel și fel de mici confuzii sau provocări în comunitatea în care locuiți, în spațiul în care voi activați la nivel de rutină. Pentru că Mercur în Pești este confuz. Visează, vorbim despre imaginație foarte multă, dar vorbim și despre iluzie și decepție. Una spunem și alta înțelegem. Mercur în Pești are și o parte foarte, foarte bună, și anume aceea că ne permite la nivel de imaginație să accesăm planul eteric. În consecință, prin puterea gândului nostru, acum putem materializa foarte ușor, însă trebuie să fim și conștienți de gândurile noastre, dar și de emoțiile noastre pe parcursul lunii. Marte își reia în sfârșit mersul direct după o lungă perioadă în Rac, pe zona casei a 7-a la voi. Aici unde vorbim despre relații, parteneriate, despre clienți, parteneri de afaceri, prietenii cei mai buni sau partenerul nostru de viață. Racul este semnul familiei, dar este și un semn foarte emoțional care are tendința de a se închide în sine, să absoarbă foarte multă energie, iar Marte, planeta acțiunii, cel care guvernează Berbecul, dar și Scorpionul. În retrogradare, parcă a mers înapoi. Este un fel de regresie resimțită la nivel planetar așa de toată lumea, însă toate aceste lucruri își revin la fel ca înainte. Nu pot spune că evoluează, astfel încât să ne surprindă foarte mult energia pe parcursul acestei luni, însă lucrurile vor tinde să își revină cel puțin la normal. În ceea ce privește relațiile, ori vă reintrați în rutină ca și înainte și de aici puteți construi mai mult și mai mult, ori cel puțin o perioadă vă liniștiți la nivel emoțional în ceea ce privește relația voastră de iubire sau relația cu partenerul vostru de viață stabil. Și nu în ultimul rând, tot pe parcursul acestei luni, avem o frumoasă lună nouă în Pești, acolo pe zona casei comunicării, unde ori deveniți voi foarte romantici, ori vă apucați de scris poezii sau proză, de ce nu, ori această energie foarte artistică vă deschide un nou potențial. La nivel de imaginație, să accesați mentalul colectiv, dar și câmpul de energie și să începeți să descărcați informații pe care ulterior să le implementați în viața voastră de zi cu zi. Este o lună destul de magică și este o lună care vă permite să visați, să îndrăsniți, să visați mare sau măreți, dar în egală măsură este și o lună care vă atenționează să comunicați foarte clar și să vă fie foarte limpede tot ceea ce are legătură cu activitatea comercială, cu orice fel de contract sau tranzacții. Puteți să achitați niște datorii, puteți să vă stabiliți puțin planul de viață mai coerent, mai logic, dar în egală măsură să fiți precauți, să spunem. Să vedem ce ne spune și oracolul. Datorii care se plătesc, datorie achitată. Pentru că tot am vorbit despre energia din casa 8-a, unde aveți leul, și această lună s-ar putea traduce foarte ușor pentru voi precum urmează. Știu cine sunt, știu ce vreau, știu ce am sau ce pot avea. Știu și unde locuiesc, mai poate fi. Pe cine trebuie să ierți? Poate fi energia din casa a 4-a, unde a intrat Venus în Berbec, pentru că este un fel de supapă, să spunem. Ceva ce are legătură cu trecutul vostru, care nu vă lasă să avansați. Sub o formă sau alta ajungeți mereu în același punct. Există același termen limită care vă stresează sau aceeași poveste, aceeași situație, același tipar în care ajungeți sau vă regăsiți și trebuie eliminat prin a-l conștientiza. Sau, în sfârșit, reușesc să mă eliberez de datorii, de orice fel de datorie. Și let go. Renunțare. Mă eliberez de ceva ce nu îmi mai servește. Ori de un partener care nu pare să fie hotărât sau determinat, ori este vorba despre schimbarea mentalității la superlativ, la nivel general, mai corect spus. Și soarele. O lună care va aduce lucruri concrete, foarte bună energia pentru voi, un fel de strălucire, pot fi și clienți noi, poate fi și ceva legat de câștiguri neașteptate, dar prin intermediul celorlalți,
Și biblioteca, experiența voastră de viață vă ajută să construiți sau să reconstruiți ceva, dar sub o altă formă. Să vedem ce ne spune și tarotul. Pe zona de relații, plan material, emoțional. Uite, în zona relațiilor a fost o trăire, a fost un sentiment, a fost un gând care nu v-a dat pace, dar care se remediază de îndată ce Jupiter își reia mersul direct acolo în zona care implică rutina voastră, locul de muncă, dar și stabilitatea. Ceea ce stabilim să și implementăm. Vreau să știu și eu ce fac pe parcursul unei zile, nu să mi se schimbe planul de la o oră la cealaltă. Vine luna cu stabilitate și cu progres. Avem 6 de monede și 7 de monede. Însă avem și în alta preoteasă și 5 de cupe. Las în urma mea durerea. Înțeleg niște aspecte importante în viața mea de cuplu sau în ceea ce privește parteneriatele și relațiile la nivel general, fapt care mă ajută pe mine să mă echilibrez, să înțeleg că unii oameni atât pot face, dar asta nu înseamnă că ne sunt dușmani sau că ne vor răul. Și în acest context eu evoluez, am răbdare și las lucrurile să se desfășoare în viața mea organic, fără niciun fel de așteptare, pentru că deja zarurile au fost aruncate. Unii dintre voi, la nivel de relații pe parcursul acestei luni, veți vedea niște lucruri concrete sau veți putea trage niște concluzii, dar foarte raționale și logice. În sensul în care cumva veți vedea în fața ochilor voștri sau veți simți că lucrurile așa se pot întâmpla sau asta este forma în care aceste lucruri funcționează, această relație merge și voi va trebui să interveniți la nivel de decizie în a accepta lucrurile așa cum sunt, cel puțin pentru moment, sau în a purta o discuție, dar foarte clară, plină de empatie și compasiune, punându-vă puțin și în locul celorlalți pentru a vedea către ce vă îndreptați, împreună sau separat. Pentru cei care sunteți singuri, aici este o durere din trecut care nu vă dă pace, pe care trebuie să o înțelegeți și să o integrați, să o acceptați, în sensul în care, de îndată ce conștientizăm anumite lucruri despre noi, acele lucruri nu ne mai dor pentru că devenim conștienți de tiparele noastre și înțelegem că ceilalți poate nu au niciun fel de vină. Aici este foarte multă iubire, este un fel de zonă de sacrificiu, este un fel de mă ocup eu de tot și ulterior spun că nu m-ai ajutat. Ceva de genul acesta. Putem depăși o mentalitate de victimă și putem lăsa în urmă, pe parcursul acestei luni, lucrurile care nu ne mai servesc. Ori să iertați pe cineva care v-a greșit, ori să nu vă mai simțiți voi vinovați pentru ceva ce ați fi putut face într-un anume moment din spațiu și din timp, pentru că nu vă ajută vina și regretul, ci mergeți înainte și începeți o nouă viață cu semințe proaspete plantate. Foarte coerentă și foarte bună luna pentru voi, astfel încât să trageți o concluzie și să fie foarte limpede un anume aspect important. Magicianul, puterea să o iei de la început sau puterea să iei o hotărâre, să înțelegi și să admiți, în primul rând față de tine însuți sau însăți, un aspect important în ceea ce privește relația ta. Potențialul este acesta, al soarelui, de a fi tu bine, dar și ceilalți implicați în povestea aceasta. Regina de spade, foarte multă claritate și logică, minte limpede, foarte multă rațiune prin care puteți filtra acum evenimentele care învăluie viața voastră de cuplu. Cei care sunteți singuri, aici există foarte multă rigurozitate sau cumva niște pași pe care voi îi calculați sau de care nu sunteți conștienți, pe care ați vrea să se meargă atunci când începeți o relație și trebuie să vă eliberați de așteptări sau de acest plan inconștient pe care îl aveți. Pentru alții dintre voi poate fi și o separare. Prind curaj în sfârșit să mă îndepărtez de această relație, oricât de mult aș încerca eu și aș împinge lucrurile într-o anume direcție, se pare că doar atât se poate. Și atunci aleg să rămân sau să mă îndepărtez.
și Cavalerul de Cupe. Lucrurile vor lua o turnură foarte frumoasă și foarte romantică pentru voi. Este empatie și cumva iertare aici la mijloc, este blândețe. Un nivel de înțelegere care vă ajută pe voi pe parcursul acestei luni la nivel de relații să aveți sufletul împăcat, indiferent de situațiile cu care v-ați putea confrunta pe parcursul acestei luni. Avem din nou Magicianul și planeta Mercur. Pe de o parte, guvernează semnul Gemenilor, unde Jupiter își reia activitatea, mersul direct pe parcursul acestei luni. La nivel de rutină, lucrurile se echilibrează și revin așa cum au fost înainte. Totul revine la normal, pe de o parte, iar pe de altă parte, Mercur în Pești, acolo unde energia este foarte romantică și unde puteți avea parte de o comunicare foarte blândă, de complimente, dedicații speciale, declarații foarte frumoase de iubire sau gesturi din partea celorlalți, inclusiv a persoanei iubite, care vă fac să vă simțiți bine, vă ating sufletul. Puteți, pe de altă parte, corecta o relație. Puteți ajunge la armonie după foarte multe certuri sau după foarte multă durere, în cazul în care a existat așa ceva. La nivel profesional sau financiar, o revenire în forță maximă. Lucrurile la care v-ați gândit, lucrurile la care ați lucrat, planurile la nivel financiar pe care le aveți, dau roade și dau roade în următorul sens. Contracte noi, parteneriate noi, creșteri financiare, lucru, să vă găsiți un job sau să se echilibreze, să se stabilizeze situația la locul vostru de muncă, ori o promovare mult așteptată. Este ascensiune profesională și este o creștere a veniturilor indiscutabil pentru voi pe parcursul acestei luni. Cel puțin vine următoarea perioadă cu echilibru, cu acea senzație că lucrurile nu vă mai scapă de sub control și că vă puteți descurca ori așa cum ați planificat, ori de câte ori aveți nevoie. Am bani, ori de câte ori apare și nevoia. Este și un plan de investiție aici pentru unii dintre voi sau potențialul de a începe ceva nou, de a vă mai crea o sursă de venit. Spânzuratul este casa peștilor, să analizați foarte bine în contextul în care vorbim despre achiziții imobiliare sau contracte de închiriere, să fie clauzele foarte clar puse pe hârtie. 7 de bâte. O lună în forță în care pe de o parte și partenerii voștri de viață sunt implicați, poate ei primesc o promovare, poate alături de ei aveți parte de această creștere, ori oamenilor cu care voi lucrați, indirect, să spunem așa, le merge foarte bine și apoi și vouă vă cresc veniturile, pentru că vorbim despre casa 8-a, unde banii ne vin prin intermediul celorlalți. Poate fi și în sfârșit o datorie achitată și respir ușurat. Ceva extraordinar în tot cazul pentru voi. Și fiecare dintre voi va ști cu ce rezonează. La nivel emoțional, uite, unii dintre voi aveți un partener de viață care vă iubește foarte mult, dar care lasă lucrurile să se întâmple. Încă nu este, spre exemplu, 100% convins pe deplin sau convinsă pe deplin de o relație stabilă, în sensul că nu locuiți poate unii dintre voi împreună sau nu s-a făcut încă oficial la nivel afirmativ pasul către o relație stabilă. Pentru că este o etapă de tatonare în acest moment sau sunt niște planuri aici, sunt niște lucruri de care atât voi cât și persoana respectivă depindeți. Energia vă sugerează să lăsați lucrurile să se așeze cumva de la sine sau să luați lucrurile mai încet, pentru că ajungeți și la un nivel de relație mai stabilă când toată lumea implicată va fi pe deplin pregătită. Pe de altă parte, vorbim aici despre o alegere pe parcursul acestei luni. Aveți de ales între a face ceva care vă face extraordinar de mare plăcere sau a face ceva foarte practic, care, să spunem că va reduce mai multe beneficii. Iar alegerea respectivă, oricum ar fi, va duce cumva liniște. Important este să luați o hotărâre în loc să regretați că nu ați făcut nimic la momentul potrivit. La nivel medical, atenție la circulația sângelui, atenție la articulații și la sistemul osos.
Pe de altă parte, pentru unii dintre voi, pare să fie o lună cu migrene, cu Gemini acolo, care înseamnă mentalitate din cauza gândurilor, și cu Venus în berbec în casa a patra, să nu ajungeți acasă de la lucru sau de unde aveți voi drumuri de făcut zilnic, foarte încărcați cu gândurile celorlalți preluate, pentru că s-ar putea să experimentați dureri de cap sau tot ceea ce ține de plămâni, respirație greoaie sau de dureri de cap, sinuzită, provocări cu vederea și așa mai departe. Este foarte important pe parcursul acestei luni să faceți mișcare, pentru că vă ajută să vă curățați limfa. O limfă curată, sănătate mai multă. Temperanța aduce echilibru emoțional, echilibru personal, să spunem. Șase de bâte. O lună de victorie, o lună în care lucrurile vă ies până la urmă așa cum vă doriți și uite că se repetă regele de monede, situațiile devin stabile. Ceea ce a fluctuat anterior, începând cu această lună, se echilibrează și lucrurile devin stabile. Poate fi vorba despre relație care se liniștește, lucrurile devin mai stabile sau cel puțin ca înainte. Poate fi vorba despre o persoană pe care o cunoașteți acum și care are potențial de relație stabilă, de partener de viață foarte stabil, foarte solid. Poate fi vorba inclusiv de căsnicie, poate fi vorba despre remedierea unei relații, despre discuții, dar care se concretizează favorabil pentru ambele părți, atât pentru voi cât și pentru această persoană. Este o lună în care și la nivel financiar vă veți simți triumfători, stăpâni pe viața voastră. Mai luăm o carte și apoi vedem ce ne spun și talismanele. Se reaprinde flacăra iubirii. Voi vă reveniți la orice nivel, și financiar, și în relație, și cu sănătatea, pur și simplu așa, cu starea interioară și cu gândurile voastre. Luna vă aduce din ce în ce mai multă liniște. Să vedem ce ne spun și talismanele. Se rezolvă niște lucruri din trecut și este o lună optimă pentru a vă face noi amintiri. Uite, la nivel financiar rezolvați ceva. În sfârșit, achitați o datorie, un credit, ceva anume, sau încep lucrurile să meargă din nou și puteți beneficia și de ceva popularitate, vizibilitate, declarații romantice și dialoguri foarte blânde, foarte empatice. Vă veți simți mai conectați unii dintre voi cu persoanele pe care le iubiți. De asemenea, pentru unii dintre voi este un început de drum. Prindeți încredere în relația voastră. Vă înțelegeți mai bine cu partenerii de viață. Pentru alții dintre voi poate fi vizita unui prieten foarte bun sau o afacere, o discuție cu cineva drag vouă care vă dă foarte mare încredere în viitor. Poate vine cineva în viața voastră cu o idee foarte bună, care vă ajută și la nivel financiar, dar și la nivel de sănătate. Pentru alții dintre voi este planificarea unei călătorii. Două inimi și vindecare. Pe zona de relație, lucrurile se liniștesc în această lună sau puteți cunoaște pe cineva. Uite, cineva care va simți precum o faceți și voi, cineva care este dispus emoțional să intre într-o relație. O persoană care și ea la rândul îi caută vindecare, cumva poveștile voastre de viață sub o formă sau alta se aseamănă sau poate fi vorba despre o sincronicitate, o sincronizare, un moment potrivit. Pentru alții dintre voi sunt niște vești bune, medical vorbind, pe care le așteptați. Sau niște vești medicale, niște analize pe care le așteptați și sunt bune. Atenție la comunicare. Uite că din când în când mi se întrerupe vocea. Aici avem un dragon. Se clarifică niște situații de viață foarte importante care s-au desfășurat sau care au început pe parcursul anului trecut. Pentru alții dintre voi este o închidere de ciclu de 12 ani. Fiecare dintre voi va ști cu ce rezonează. Aici avem justiția.
Și casa a 7-a, pe zona de relații, unde lucrurile se încălzesc, unde lucrurile devin mai clare, devin mai stabile, unde partenerii voștri de viață își asumă mai mult relația sau devin mai prezenți, nu mai sunt atât de fricoși pe de-o parte sau sunt mai hotărâți pe de altă parte. Poate fi vorba și despre noi clienți sau discuții pe care le purtați clienții voștri actuali, dar care duc către ceva bun. O lună foarte bună, o lună plină de încredere și avem un O aici sau 0 nebunul, totul și nimicul. Un nou potențial de viață se naște, ceva bun începe pentru voi, începând sau pe parcursul acestei luni. Vă mulțumesc tare mult, să fiți sănătoși, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!